Vedeți ce minunat e Dumnezeu nostru, ce armi ne-a dat. Smerenie, dragoste, bunătate, rugăciune, toate cu astea zice să-l lovim pe, așa zis, vrășmașul nostru, în primul rând pe diavol, fiind el în spatele la toate astea. El nu poate unde-i smerenie, nu poate unde-i dragoste. Și când se folosește de oameni, prin asta îi folosește.